Bună, dragii mei, eu sunt Beatrice, bine ați venit pe canalul meu. Astăzi vă propun să pregătim o prăjitură foarte aromată cu pere infuzate în ceai negru cu smeură și fistic. Un desert perfect la cafeaua de dimineață. Haideți să începem! Vom pregăti mai întâi o infuzie de ceai. Eu am folosit un ceai negru cu frunze de smeură. La o cantitate de aproximativ 800 de ml de apă, puneți 3-4 lingurițe de ceai sau dacă aveți ceai în pliculețe, atunci 3-4 pliculețe. Puteți folosi orice ceai aromat de care dispuneți, esențial este să fie de calitate. Puteți chiar adăuga și câteva fructe de smeură, fie în stare proaspătă sau congelată. Dăm ceaiul deoparte timp de 8-10 minute, iar între timp vom decoji perele. Veți avea nevoie de 3 pere mari, vă recomand să alegeți pere ceva mai ferme. Într-o cratiță adâncă turnăm infuzia de ceai, adăugăm zahărul și dăm cratița la foc mediu scăzut. Lăsăm ceaiul să fiarbă timp de 2-3 minute, după care putem adăuga perele. Fierbem perele timp de 30 de minute, iar la un sfert de oră vom întoarce perele pe partea opusă. Perele sunt gata, le lăsăm să se răcească, iar când s-au răcit putem trece la pregătirea blatului. Într-un bol încăpător adăugăm gălbenușurile de ou, prima parte de zahăr indicată în rețetă și pastă sau extract de vanilie. Batem gălbenușurile timp de 5 minute la cea mai înaltă viteză a mixerului până se măresc considerabil în volum și se deschid la culoare. După care vom turna în compoziție untul topit, continuând să mixăm până se încorporează. Mare atenție, untul nu trebuie să fie fierbinte. În continuare, cernem în compoziție făina, adăugăm fistic măcinat, praf de copt și puțină sare. În loc de fistic puteți folosi și migdale măcinate. Mixăm totul împreună doar până când ingredientele uscate s-au incorporat și nu mai sunt vizibile. La această etapă nu trebuie să mixăm excesiv, altfel riscăm să îngreunăm blatul. Într-un bol separat adăugăm albușurile de ou, un praf de sare și suc de lămâie. Începem să batem albușurile mărind treptat viteza, iar când se transformă într-o spumă moale, adăugăm puțin câte puțin a doua cantitate de zahăr indicată în rețetă. Continuăm să batem albușurile până obținem vârfuri moi spre semitari. Dacă ar fi să le batem până la o bezea fermă, ar fi mai greu să le incorporăm uniform în compoziție, întrucât s-ar separa. Adăugăm albușurile în 2-3 etape la compoziția de bază și le incorporăm cu o spatulă. Transferăm blatul într-o formă de copt cu diametrul de 24 de cm. Puteți folosi și una de 22 de cm pentru o prăjitură mai înaltă. Forma mus-o foarte bine cu unt atât pe margini cât și la bază. Distribuim blatul uniform pe întreaga suprafață a formei, iar acum vom felia perele răcite, îndepărtând felia care conține cotorul.
Aranjăm feliile de la fiecare pară ca un evantai deasupra blatului. La final adăugăm deasupra și puțină zmeură, puteți folosi zmeură atât proaspătă cât și congelată. Dăm prăjitura la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de 50-60 de minute sau până când trece testul scobitorii. Dacă perele încep să se întunece prea tare, puteți acoperiți prăjitura cu o hârtie de copt sau o folie de aluminiu. Prăjitura este gata, a mea s-a copt în jur de o oră. O lăsăm să se răcească puțin, după care vom unge perele cu puțin gem. Luați orice gem vă place cel mai mult, gemul de zmeură ar merge excelent în cazul dat. Eu n-am avut la mână decât gem de gutui, care la fel s-a combinat foarte bine cu aroma de pere. La final decorăm prăjitura cu puțin fistic. Prăjitura este cel mai bine savurată în stare caldă, acompaniată de un ceai sau o cafea aromată. Perele infuzate au ridicat această prăjitură la un alt nivel, întrucât aroma lor este extrem de pronunțată, însă la gust perele și-au păstrat finețea, iar zmeura i-a oferit acea notă vibrantă. Lista la toate ingredientele folosite în această rețetă o veți găsi în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc mult pentru vizionare și vă doresc să aveți parte în continuare de o zi delicioasă. Poftă bună! Pa, pa!